Am adus pământul de acolo, din mină. Acum bag în groapa asta, aici. După aia pun apă pe el, înmoi în apă. După aceea bag în malaxor. Și din malaxor, când iese așa fain ca plastelina, așa bun, fin. După aia o pun pe masă și se lucrează. De acolo face înăuntru țiglă și cărămidă. Bine, cărămidă mai mult afară facem, dar când e timpul așa, facem înăuntru. După care se usucă 2 săptămâni, dacă vreme bună. Dacă nu e vreme bună, cam 3 săptămâni așa. După aia băgăm în cuptor și o ardem. Se arde cuptorul 1 săptămână. Primele 3-4 zile așa, foc mai încet. După aceea, foc mare. Și într-o săptămână e gata țigla. Și mai trebuie 1 săptămână să se răcească. Că arde cam la 1200 de grade. E gata imediat. După aia pun calul la malaxor și o să meargă acolo. E cam atât aici. Rolul malaxorului este de a amesteca apa și lutul într-o modalitate, să spunem, în care să poată fi matrițată pentru ca cei bulgări care sunt mai cleoși uneori și să se amestece cu partea mai nisipoasă din argilă. Se macină cu calul, se dă câteva tururi pentru a extruda la nivelul inferior, acolo undeva la o cantitate de 25 de kilograme de lut, cât este nevoie pentru un lot de 10 țigle. Lopata pe care o vedeți este confecționată dintr-un singur lemn, și coada și partea cu care se lopătează, și este destul de dificil să ridici această cantitate. Îți trebuie cu o tehnică ca să intri imediat sub lopată când o ridici. Am încercat și noi de câteva ori și n-am reușit, deci numai meștrul poate face aceste lucruri. De altfel se și spune că după 10 ani ești un bun începător în țiglărit. Oh. De aici iese lutul. De aici iese gata pregătit. Bine! Hai! Hai, șargă, hai! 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 Oh! Kicsit lehet, hogy kemény lesz a sár. Jaj, azt kell meg. Valahogy egyet csináljál, és 3-at kell csinálni. 3-at nem tudom, mennyit csinálsz, mennyit akarsz. Hai, sárga, hé! Bine! Hai, sárga! Hé, sárga, hé! Hé, sárga! Hé, sárga, hé! Nem akar kijönni. Hát a vizet, hogy belétöltöttem. Majd kijön végül csak.
Hajde! Hajde, ne! Hajde, Čargo! Hajde! Hajde, Čargo, hajde! Jó, Anna. Vigyázz vissza azt a Elég. keményt, dobjam vissza, és akkor hozok neki ezt más. Igen, dob vissza a gépbe.